Astăzi vom face și vom arăta tăierile de producție la persic. În această zonă avem persici cam de 8 ani, 9 ani. Uitați-vă, acest persic este foarte bine garnisit cu ramuri mixte anuale și ramuri de 2 ani și de 3 ani. Așa cum am mai spus, la persic se elimină la ramurile care au rodit anul trecut, deci ramurile de 2 ani le vom elimina, dar în situația în care nu avem ramuri anuale la bază, o să lăsăm pe ramura de 2 ani, o să lăsăm ramuri de 1 an, să păstrăm cât mai mult la baza pomului. Uitați-vă aici, de exemplu, această ramură de 2 ani, care nu mai este bună. Aici avem o ramură de 2 ani, garnisită cu ramuri mixte, salbe, mijlocii, de 1 an. Nu putem să o tăiem de tot, să o eliminăm, pentru că atunci vom degarnisi pomul. Așa că vom face o tăiere aici și ca să lăsăm ramura de 1 an, care aduce rodul. Uitați-vă aici, va fi rodul. Această ramură anuală, vedeți, a fost într-o poziție nu prea bună, pentru că este o poziție verticală și uitați ce mult a crescut. Noi trebuie să intervenim în această situație și să îi tăiem la o deschidere anuală, să tăiem aici, de exemplu, ca să formăm, uitați-vă, vom tăia aici și vom tăia tot așa, sus, tot așa la o deschidere anuală, iar aici avem ramuri tot așa verticale de 2 ani care trebuie să eliminăm. Și aici. Și aici, uitați-vă, ramură de 2 ani, cu toate că are rod. Aici avem tot aceeași situație, pentru că n-am avut, uitați-vă, pe această șarpantă mare, ramura de schelet a pomului, n-am avut alte ramuri din laterale și atunci a trebuit să lăs anul trecut ramuri, și acum ați 2 ani, ramură aceasta, fiind verticală, ea a crescut prea mult. Și atunci noi va trebui să o eliminăm. Asta o eliminăm de tot și cealaltă aici o să o eliminăm aici deasupra unei ramuri anuale. Poziția ei nu e prea bună, dar neavând alta, atunci o să lăsăm această ramură. Deci la persic sunt necesari tăieri în fiecare an, pentru că dacă nu se taie în fiecare an, el se degarnisește, se supraîncarcă cu rod și se degarnisește. Aici, de exemplu, această ramură de 2 ani, uitați-vă, e încărcată bine, nu putem să o lăsăm cu tot ce e pe ea și o să o tăiem aici, deasupra unei ramuri mici, sau aceste salbe le putem lăsa. Aici vom elimina, așa, cea mai bună ramură la persic, care trebuie să fie și care o lăsăm dacă avem, uitați-vă, ramuri anuale, vă arăt aici. Și această ramură nu e bună, că e verticală. O să o dăm jos pentru că lăsăm cealaltă ramură. Poziția oblică e cea mai bună, încărcată cu rod. Grosimea ei, vedeți, e cât un creion. Și se taie aici deasupra, undeva, are rod destul pe traseu. De asemenea, ramurile care vin de desubt, cum e și aceasta, se taie, se elimină. Iar aici avem ramuri foarte bune și lăsăm una, două, până aici, aceste ramuri. Dacă depășește 50-60, se scurtează. Și această ramură, fiind de desubt, o lăsăm pentru că nu avem pe traseul ăsta nicio altă ramură, dar o scurtăm. Aceasta este ramură de 2 ani, vedeți? Ramura de 2 ani, care a rodit, se elimină. Deci cea mai bună ramură e ramura anuală mixtă, de mărimea 50-60 și ele trebuie să aibă o distanță de 15-20 de centimetri una de alta, chiar mai mult încă. Dacă nu avem ramură anuală, atunci vom lăsa ramură de 2 ani pe care sunt inserate ramuri de 1 an. Vedeți și aici, ramura de 2 ani am dat-o jos. Da, am lăsat această ramură. Noi trebuie să menținem la persic
cât mai aproape rodul de baza pomului, pentru că el în timp se va degarnisi. Vă pot arăta aici un pom. Ne mutăm la acest pom. Uitați-vă, acest persic, baza, am căutat să mențin la bază ramurile anuale, vedeți, pe cât posibil. Aceasta este uscată, pentru că uitați-vă, el merge spre lumină, spre vârf. Acolo merg ramurile cele mai sănătoase și cele mai bune. Dar trebuie să păstrăm ramurile la baza pomului, la persic, în special la persic. Pentru că cu ce trec ani se va degarnisi și rodul va fugi spre vârful pomului. Acesta este un pom foarte bine format din punct de vedere a formării persicului, cu șarpantele frumos, cu unghiul care s-a respectat de 45 de grade, dar rodul, uitați-vă ce este sus acolo și va trebui să eliminăm. La persic se elimină mai mult de 50% din formațiunile de rod. Cu toate că se elimină așa de mult, unele soiuri de persic trebuie rărite. De exemplu, cardinalul, Dixie Red, soiurile de cardinal Dixie Red trebuie neapărat rărite. Deci după ce am eliminat mai mult de jumătate din formațiunile de rod, când se formează fructele, 50% din fructe se vor da jos. Și atunci vom avea o producție bună, cu fructe mari și frumoase și zemoase. Ok. Atât? Hai să mai arătăm aici. Uitați-vă, această șarpantă are unghiul prea desfăcut, vedeți cum merge, și acum noi va trebui să facem o tăiere, cumva să mergem spre verticală, pentru că are unghiul prea mare și atunci vom tăia aici, uitați-vă la această ramură, cu toate că eliminăm foarte mult, dar oarecum să-i dăm o înclinație de 45 de grade. Aici iară revenim și tăiem aici la o ramură anuală. Trebuie dat foarte mult din el, uitați-vă, ramuri care au rodit. Asta este o ramură uscată. Și sus, uitați-vă, ramurile frumoase care sunt încărcate cu rod, dar sunt prea multe. Trebuie rărite. Uitați-vă, această creștere are 3 ani, generoasă de aici. Nu e o poziție prea bună, că e verticală și ocupă spațiul din interiorul pomului și va trebui să o tăiem undeva la o creștere laterală. O să vă arăt acum. Tăiem ce intră în interior și de 2 ani și care sunt de 1 an, că nu sunt bune. Lăsăm cele laterale și vom tăia deasupra acestei ramuri anuale. Asta e de 2 ani a rodit. Vom tăia aici și sus. Dați seama cât de mult o trebuie să tăiem din ramurile de rod. Așa va trebui să arate el. Persicul este specie de pom care consumă foarte multe elemente nutritive, de aceea trebuie intervenit în perioada primăvara cu îngrășăminte pe bază de azot. Pentru că el, ca să dea o producție mare și bună și constantă, trebuie să intervenim cu îngrășăminte pe bază de azot primăvara, iar toamna îngrășăminte complexe cu azot, fosfor și potasiu. Am aici, o să vă arăt un pom, soiul Red Haven, care, dacă vă spun, anul trecut
Acest pom de persic a dat 100 de kilograme de persici frumoase de calitatea întâi am cules după el. Dar e și dezvoltat, e mare. Ăsta are în jur la 15 ani, persicul acesta. Ok.